Haide. Bună ziua tuturor! Bine ați venit la Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor. Astăzi avem o veste importantă, semnăm un contract de finanțare foarte important. Ca să știți cum se vor desfășura lucrurile, vor avea cei doi miniștri discursul introductiv, după care vor merge și vor semna electronic contractul de finanțare, după care vom face sesiunea de întrebări și răspunsuri. Îi dau cuvântul acum domnului ministru al Mediului, Apelor și Pădurilor, domnul Costel Alexe. Vă rog, domnule ministru. Mulțumesc mult, bună ziua tuturor. Dacă este neapărat o bucurie, dar mi-am început acest mandat de ministru al Mediului, Apelor și Pădurilor vorbind despre calitatea aerului și pare că și finalul acestui prim mandat în fruntea Ministerului închei cu această temă, cea calității aerului din țara noastră. Eu aș vrea să cred că prin această investiție pe care o facem cu sprijinul colegilor la Ministerul Fondurilor Europene, cu toate investițiile pe care le-am anunțat și evident le vom face în următorii ani, vom reuși să oferim românilor un aer de calitate mai bun în țara noastră și evident sper că acest lucru se va simți. Cred că aerul este una dintre cele mai mari provocări pe care astăzi societatea românească și mai ales autoritățile locale le au de rezolvat, pentru că poluarea afectează marile comunități urbane la nivelul întregii Europe și evident același lucru se întâmplă și în țara noastră. Astăzi facem una dintre cele mai mari investiții pe care le-a făcut vreodată statul român în ceea ce privește calitatea aerului și aici discutăm despre semnarea acestui contract de finanțare, acestei investiții, o investiție care se ridică la o valoare de 81 de milioane de lei, din care 74 de milioane de lei vor fi fonduri europene nerambursabile, iar banii ajung la noi prin programul operațional Infrastructură Mare, axa prioritară 4. Pentru acest lucru aș vrea să le mulțumesc tuturor colegilor specialiști, fie din Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor și evident mai ales colegilor de la Ministerul Fondurilor Europene care au făcut posibil această investiție pentru români. Am anunțat în urmă cu câteva săptămâni, stimați reprezentanții ai mass media și dragi români, că vom investi foarte mult în această perioadă, în tot ce înseamnă monitorizarea calității aerului. Am spus atunci că vom crește cu 40% punctele de monitorizare din cadrul rețelei naționale de calitate a aerului, care astăzi funcționează cu 148 de stații și prin investițiile pe care le facem, fie din fondurile nerambursabile, cum avem astăzi, sau cele guvernamentale, minister sau AFM, vom reuși să adăugăm încă 60 de noi stații. 17 din cele 60 de stații noi vor fi finanțate prin fonduri europene, respectiv prin contractul pe care astăzi, împreună cu domnul ministru Marcel Boloș, îl semnăm și domniei sale în calitate de ministru vreau să-i mulțumesc pentru tot sprijinul pe care l-a acordat după ce am discutat această problemă și în cadrul ședințelor de guvern. Aceste stații vor ajunge în județele Alba, Bacău, Bistrița, Năsăud, Botoșani, Brașov, Brăila, Dâmbovița, Galați, Gorj, Harghita, Mehedinți, Olt, Prahova, Sibiu, Tulcea, Vaslui și Vrancea. Toate aceste județe vor beneficia de stații prin acest program de finanțare și vom schimba, evident, modul de funcționare cu 180 de grade privind calitatea aerului în România. Pentru că, prin acest contract de finanțare, vom investi și într-un sistem de prognoză a calității aerului. Exact cum astăzi avem o prognoză meteo, vom avea și una privind calitatea aerului, pe care populația o va putea consulta zilnic. Prognoza va furniza informații cu privire la nivelul poluanților în aer pentru următoarele 24, 48 sau 72 de ore, oriunde în țară. Asta înseamnă că oricine va ști, de exemplu, de luni, cum va fi calitatea aerului marți sau miercuri
și astfel vom reuși să previzionăm multe din problemele de mediu privind calitatea pe care le-am avut în acest an de mandat. De asemenea, vreau să vă spun că cu asemenea prognoză, oamenii își vor putea face mai bine planurile de ieșire în aer liber, iar autoritățile vor putea impune măsuri pe termen scurt și, evident, vor putea managerea mult mai bine aceste situații de criză. Cum vom construi viitorul sistem de prognoză? Sistemul va avea nevoie de două instrumente ca el să devină realitate. Prognoza meteo, care include modelarea deplasării curenților de aer, și aici aș vrea să le mulțumesc colegilor de la ANM și doamnei Mateescu pentru tot efortul de a moderniza inclusiv ANM-ul în ultimii ani, și evident o bază unică națională de emisii de poluanți, pe care o realizăm și o finanțăm tot în acest contract de finanțare, și aici îi avem și pe colegii noștri de la ANPM, cu ai noștri colegi din minister care lucrează la acest lucru. În această bază națională vom avea date privind cantitatea de emisii din fiecare oraș în parte, în funcție de activitatea economică de acolo, de dezvoltarea rezidențială, amploarea traficului, energia consumată, precum și activitățile agricole. Prognoza națională privind calitatea aerului pentru fiecare oraș în parte va rezulta din suprapunerea bazei de date naționale de emisii cu datele la zi privind evoluția vremii și evidența curenților de aer. Astfel, aceasta ne va arăta zilnic zonele în care există probabilitatea de creștere a concentrațiilor de poluanți pe o anumită arteră sau într-un anumit cartier sau, evident, zonă a unei comunități. Avem la dispoziție pentru operaționalizarea acestui întreg proiect și, evident, implementarea acestuia 3 ani până în 2023, însă până în 2023 sistemul de prognoză va fi calibrat în 3 orașe pilot și discutăm aici despre Ploiești, Brașov și Iași. Astăzi, 3 orașe care din cauza aglomerării urbane sau a traficului avem probleme cu calitatea aerului. Trebuie să vă spun că mă bucur foarte mult că România va avea un sistem de prognoză a calității aerului care va putea fi accesat de oricine, de pe mobil, și care poate fi inserat inclusiv în programele TV după meteo. Sunt convins că și televiziunile pe care dumneavoastră astăzi le reprezentați vor achiesa la acest proiect. Aceasta va fi singura prognoză oficială din România, pentru că datele din sistem sunt bazate pe sisteme de măsurare a calității aerului acreditate la nivel european. Vreau să le mulțumesc de asemenea experților BEI care au elaborat aplicația de finanțare pentru Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor, tuturor colegilor noștri de la ANPM, ANM, Institutul Național de Cercetare Aerospațială, INCAS, Institutul Național de Tehnologii Crigenice și Izotop de la Râmnicu Vâlcea și tuturor celorlalte instituții care au făcut posibil acest lucru. Pentru că astăzi eu sunt gazdă, am să-i mulțumesc încă o dată colegului meu de guvern, ministrul fondurilor europene, Marcel Bolos, să-i mulțumesc domniei sale și, evident, întregii echipe de la minister pentru faptul că România astăzi face un pas important cu cea mai mare finanțare din ultimii 10 ani în ceea ce privește calitatea aerului din țara noastră. Domnule ministru, mulțumindu-vă încă o dată, aveți cuvântul. Mulțumesc. Întâi de toate aș vrea să-l felicit pe domnul ministru pentru că a dat dovadă de consecvență și hărnicie pentru realizarea acestui proiect și mai ales mă bucur că la final de mandat se încheie mandatul domniei sale cu acest contract care privește acest sistem de monitorizare a calității aerului. Vreau să vă spun că am avut întâlniri nenumărate cu Ministerul Mediului și cu domnul ministru, împreună cu echipa domniei sale, în care am discutat pe lângă problemele de calitate a aerului și de felul în care fondurile europene pot sprijini Ministerul Mediului pentru ca să-și poată atinge obiectivele respectiv de a avea un mediu mai curat și de a avea posibilitatea de a interveni în situații de urgență atunci când situația o impune. Este, dacă vreți, un prim semnal
că guvernul Orban respectă cerințele de tranziție verde și digitalizare pentru investițiile care se realizează din fonduri publice și, sigur, toate aceste condiționalități care sunt impuse la nivel european, inclusiv în cadrul investițiilor pe care le promovăm prin Planul Național de Recuperare și Reziliență. Îl felicit pe domnul ministru, mulțumesc tuturor colaboratorilor care s-au implicat în realizarea proiectului. După prezentarea detaliată pe care a făcut-o domnul ministru, mie nu-mi rămâne decât să îi urez succes în continuare și sigur să menținem același parteneriat între cele două ministere, Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor, precum și Ministerul Fondurilor Europene, pentru ca să putem sprijini cât mai mult acest domeniu al calității aerului și al calității mediului, care este foarte important pentru România viitorului. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi! Acum o să vă rog, domnilor miniștri, să mergem la masa din față cu laptopul să semnăm. O să-l rog întâi pe domnul ministru Boloș, în calitate de finanțator, să semneze electronic. Tokenul este deja pregătit și trebuie să facem doar semnare electronică. Și trebuie. Și puteți urmări și pe ecrane în siguranță. Eu pot accepta să fiu mădăjit. Am tot de la ea și perfect. Mulțumim, domnule ministru. Domnul ministru Alexe, vă rog. Perfect, mulțumim, felicitări! Și acum, dacă sunt întrebări, vă rog să vă prezentați numele și publicația și să folosim microfoanele. Bună ziua, domnule ministru. Alexe, pentru domnul ministru Alexe am întrebare. Raluca Bărcă, sunt de la Antena 3. Domnule ministru, să ne spuneți încă o dată care este evaluarea acestui proiect, cât dintre acești bani sunt din fonduri europene și câte stații noi concret vom avea și dacă aceste stații vor monitoriza în timp real acel indice PM10 și PM2,5. Valoarea contractului este de 74 de milioane de lei fonduri nerambursabile din cele 81. Discutăm aici doar de acest contract, pentru că Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor are finanțare și din partea Ministerului și din partea Administrației Fondului pentru Mediu, unde am spus că inclusiv în București vom avea finanțate stații, evident acele analizoare și acei senzori, unde suntem astăzi în procedură de licitație și estimăm că la începutul anului 2021 ei deja vor fi amplasați.
Vis-a-vis de acest sistem de prognoză, mai exact cum va funcționa el și unde vor putea găsi oamenii aceste date, dacă nu le văd la televizor sau în altă parte? Doamna Dorina Mocanu, care împreună cu doamna Mateescu vor conlucra împreună la acest proiect. Da, am să încerc să vă răspund. Deci este un sistem de prognoză a calității aerului și el va fi afișat așa cum sunt datele de calitate a aerului. Pe site-ul calitateaer.ro, la fel va exista un site dedicat prognozei de calitate a aerului și de asemenea pe aplicația de mobil, în continuarea dezvoltării aplicației de mobil pentru datele de calitate a aerului din Rețeaua Națională de Monitorizare. Deci, practic, în orice moment, în orice amplasament, orice locație în România, vom ști care este calitatea sau care va fi calitatea aerului pentru a doua zi, următoarea zi și a treia zi. Urmând ca datele din rețeaua de monitor. Este o estimare, trebuie să fac o precizare că este o estimare, la fel ca și prognoza meteo. Iar datele estimate, prognozate, vor fi confirmate de datele din rețeaua de monitorizare a calității aerului. În cât timp vom putea vedea această prognoză? Proiectul se derulează pe o perioadă de 33 de luni. Așa cum domnul ministru a precizat, avem 3 aglomerări pilot, Ploiești, Brașov și Iași. Și am ales aceste aglomerări pilot ca pe parcursul celor 33 de luni să calibrăm aplicația de prognoză, urmând ca la sfârșitul proiectului această aplicație să poată fi funcțională la nivel național. Bun, mulțumesc. Doamna Moreanu, vă rog. Bună ziua, Luminița Moreanu, Focus Energetic Center. Am fost atentă și cu linuța roșie nu apare și în dreptul orașului București. Deci acolo nu vă să înțeleg că nu va fi o stație nouă, probabil că există. Care sunt măsurile, dacă există ele în cadrul acestui program, care se referă la București, din ce punct de vedere pune această problemă? Este orașul pentru care noi am încasat o condamnare de la Curtea de Justiție a Uniunii Europene. Și doi, acest proiect face parte din măsurile pe care România trebuie să le îndeplinească totuși ca să avem o calitate a aerului și să ieșim din proceduri de impeachment. Mulțumesc mult! Pentru bună informare, trebuie făcută precizarea că Bucureștiul, nu că nu am fi vrut noi, nu poate fi beneficiar din POIM pentru toate celelalte proiecte care ar putea să fie derulate și, evident, implementate. Trebuie, de asemenea, să facem o informare cât se poate de elocventă. Bucureștiul nu are cum să nu fie pentru Ministerul Mediului Apelor și Pădurilor o prioritate în ceea ce privește monitorizarea calității aerului și, după cum bine știți, și stații noi și analizoare și, evident, cei 50 de senzori vor fi montați și, evident, introduși în rețeaua națională cu finanțare de la bugetul de stat prin minister sau administrația fondului pentru mediu. Pentru că, așa cum menționați și dumneavoastră, astăzi România, cele mai mari probleme privind calitatea aerului le are fix în București. Și ca să vă răspund la cea de-a doua întrebare, prin această investiție, noi nu facem altceva decât să punem la dispoziția autorităților centrale și mai ales locale un instrument prin care poate să monitorizeze calitatea aerului. Nu este un set de măsuri. Setul de măsuri trebuie să-l implementeze fie guvernul prin Ministerul Mediului, dar mai ales autoritățile publice locale cu investiții în măsuri verzi, tocmai pentru reducerea poluării. Dacă este să vorbim de ceea ce a făcut Ministerul în acest an, putem să vorbim despre bugetul de la AFM cu investiții majore în ceea ce privește infrastructura verde, stații de încărcare a mașinilor electrice. Am dublat numărul voucherelor și bugetului pentru Rabla Plus. De asemenea, am investit circa 200 de milioane de euro numai în eficientizare energetică, circa 100 de milioane de euro pentru persoanele fizice și cred că astăzi a ieșit din consultarea publică și ghidul pentru eficientizare energetică la instituțiile de învățământ, proprietate, administrațiilor publice locale, plus cei 480 de milioane de lei pe care îi investim în mijloace de transport electrice, autobuze, tramvaie sau trolebuze pentru autoritățile publice locale. Plus, la acestea se adaugă
fiecare autoritate publică locală în parte, din fonduri guvernamentale locale sau europene, trebuie să investească în infrastructură și în mijloace de transport public, astfel încât calitatea aerului în aceste comunități sau așezări urbane să fie din ce în ce mai bună. Bun, mulțumesc. Vă rog, da? Bună ziua, antenatul nostru, Radio România Actualități, revin la București, că asta este. Vreau să-mi spuneți dacă, bun, am înțeles, din fondul Ministerului Mediului veți face și veți renoi stațiile de monitorizare a aerului, dar va avea și un sistem de prognoză care să vă fie introdus în sistemul pe care îl faceți din fonduri europene? Și a doua întrebare mă interesează dacă veți extinde, se va extinde și pentru alte orașe acest sistem. Mulțumesc. Răspunsul este categoric, da? Și Bucureștiul, e firesc ca cel mai poluat astăzi oraș al României și evident capitala țării, va avea acest sistem de prognoză. El va fi până la finalizarea proiectului 2023, la finalul celor 33 de luni de implementare a proiectului, și Bucureștiul va fi inclus, doar că pentru București finanțarea va fi guvernamentală, fie minister, fie administrația fondului pentru mediu, și cu siguranță acest sistem de prognoză va fi unul național și nu regional sau local. Așa cum am spus și eu, a menționat și doamna director Mocanu, avem cele trei orașe pilot, Ploiești, București, Brașov și Iași, urmând ca pe durata implementării proiectului să avem acest sistem național de prognoză. Va fi finanțat sau este finanțat? Este o problemă de cel pentru București. Noi am dat la un moment dat și o decizie și le mulțumesc colegilor de la ANM. Deja avem în momentul de față bază date cu toți cei care emit poluanții în atmosferă și pentru București și pentru Ilfov, și avem și finanțarea pentru București. Vă rog, acolo în spate. Aș vrea să fac o precizare. Sistemul de prognoză este un sistem de prognoză național. Aplicația se va realiza, se va construi în așa fel încât să poată fi utilizată la finalul proiectului la nivel național în orice punct din țară. Am spus că am selectat aceste trei aglomerări pilot ca să calibrăm pe parcursul derulării proiectului această aplicație. Dat fiind că fiecare oraș are tipuri de surse de emisii diferite, are topografie diferită și firesc că modelarea se face diferit. Și atunci, ca să calibrăm și să avem o aplicație la nivel național, am ales aceste trei orașe pilot. Deci în anul 2023, aplicația pentru prognoza calității aerului va fi funcțională la nivel național. Deci începând cu 2023, în orice loc din România se va exista o prognoză a calității aerului. Mulțumesc, da. Vă rog. Andrei Rotar, Observator Antena 1, cu o întrebare pentru domnul ministru. În ceea ce privește fiabilitatea acestei rețele de monitorizare a calității aerului, înțelegem așa că până în 2023 vom avea actuala rețea pe care o vedem în România și voiam să vă întreb, în primul rând, cât de fiabilă s-a dovedit până acum, pentru că în timpul conferinței am verificat acea hartă de pe calitatea.ro și sunt cel puțin trei stații care n-au transmis niciun fel de date în ultimele 24 de ore, o stație din București, de asemenea, la anumiți parametri, nu transmite date, nu știu, sunt probleme de fiabilitate în momentul de față cu acea rețea? De la preluarea mandatului am spus că în rețeaua națională ar fi trebuit să fie investite sume considerabile în ultimii ani. Trebuie făcută precizarea cât se poate de clară că nu vom investi în rețeaua națională până la finalul 2023 sau până atunci nu se va investi, pentru că noi în momentul de față avem o serie de licitații în curs și cu fonduri de la Minister și cele de la AFM, astfel încât fiabilitatea sau evident claritatea, informațiile de acolo să fie cât se poate de veridice și evident că toate aceste stații de monitorizare a calității lor să funcționeze cât de bine pe intervale orare satisfăcătoare pentru noi toți. În momentul de față, probabil, nu știu din ce considerente, cum menționați dumneavoastră, s-ar putea să nu avem date în momentul de față de la o stație, două sau trei, de la nivel național din cele 148, dar doamna Mocanu îmi spune că ele astăzi, la momentul actual, funcționează toate. Foarte bun zic, salutare.
Cezar Ascutar de la Digi24, întrebare. Care este starea actuală a rețelei naționale de monitorizare a calității aerului? Ce date aveți până acum? Câte stații sunt în toată țara în acest moment? În acest moment în România sunt 148 de stații. Ele toate sunt funcționale la parametri optimi. Ceea ce a văzut colegul dumneavoastră mai devreme la stațiile din București sunt notate cu albastru. Asta înseamnă că acele două stații care sunt notate cu albastru au două analizoare și pentru care nu s-a calculat indicele. Acele două stații nu au mai mult de două analizoare, au două analizoare. Deci nu au și alte echipamente și să spunem că nu funcționează. Asta este motivul pentru care ele sunt albastre. Ea va fi completată această rețea de încă 14 puncte de măsurare prin bugetul AFM și încă 17 puncte de măsurare prin acest proiect. Deci, practic, ea va fi upgradată în ceea ce privește numărul de puncte de măsurare până în anul 2023. Strategia Ministerului are în vedere ca în programarea viitoare, deci după anul 2023, ca urmare a unei evaluări a echipamentelor care fac parte din rețea, să înlocuim aceste echipamente cu echipamente noi. Și încercăm să facem lucrul acesta solicitând și sperăm să și obținem finanțare din programarea viitoare 2021-2027. Deci, practic, discutăm după anul 2023 să înlocuim acele echipamente din rețea care se dovedesc uzate din punct de vedere tehnic și, și moral. Tot pentru dumneavoastră am și o întrebare. Câte dintre aceste puncte de măsurare despre care ați vorbit vor fi amplasate în București? Din programul POIM, din acest proiect, niciun punct de măsurare. Vor fi amplasate 3 puncte de măsurare din bugetul Fondului de Mediu și încă 24 de puncte de măsurare, analizoare PM10, PM2,5 plus cei 50 de senzori la care făcea referire domnul ministru și acum și, și în ultima conferință de presă cu privire la extinderea rețelei naționale de monitorizare. Bun. Da, vă rog, spuneți. Cum vă întrebare pentru domnul ministru, în ultimul an, pentru a ajuta poate pe cei de acasă să înțeleagă de ce sunt atât de importante aceste stații, dacă ne puteți explica pe înțelesul tuturor, la ce au fost folosite măsurătorile făcute de aceste stații, atât în București cât și în restul țării? Păi, cel mai important este că suntem preocupați de sănătatea românilor, iar prin toate aceste date pe care le furnizăm din cadrul, din rețeaua națională a autorităților publice locale, ele trebuie să implementeze acele măsuri pentru reducerea poluării sau pentru menținerea calității aerului. Dacă vă aduceți aminte, am discutat de acele planuri integrate de calitate aerului PICA, care odată cu implementarea lor oferă cetățenilor din aceste comunități un aer de calitate mai bun, mai ales că tot în acest an am discutat în diverse conferințe sau la diverse evenimente incidența bolilor cardiovasculare, mai ales atunci când ne uităm la aceste zone poluate pe care le are, din păcate, și România. Prin aceste date pe care le oferim prin ANPM, autorităților publice locale, nu facem altceva decât să dăm pârghile necesare și informațiile de care au nevoie ca aceste autorități, indiferent de primării sau dacă sunt consiliuri județene, să facă investiții tocmai pentru menținerea sau îmbunătățirea calității aerului. Vreau să vă întreb de asemenea de situația de la Slatina cu deșeurile medicale aruncate în câmp și vreau să vă întreb punctual dacă ați mai identificat și alte zone din țară unde să fie astfel de probleme și de asemenea ce se întâmplă cu ancheta de acolo. La Slatina, garda de mediu a fost în control. De asemenea, poliția română a deschis un dosar penal care se află în faza de cercetare. Ori în această situație în care ne aflăm, atât elementele identificate până acum, deocamdată nu pot fi puse la dispoziția publicului, la fel ca și celelalte lucruri pe care poliția le cercetează. Dar se fac audieri, se fac cercetări și probabil că în curând vom avea un feedback din partea poliției.
Teodora, te rog. Ramona. Ramona Țintea de la știrile Pro TV. Vă rog, există o statistică legată de măsurătorile pe care le faceți pentru dioxid de azot la stații, la stațiile care fac aceste măsurători. De ce s-au făcut măsurători la mai puține stații? Și acum vă spun cifrele. Pe 2018 au fost 107, s-au făcut măsurători la 107 stații și pe 2019 la 81. La această chestiune tehnică am să o rog pe doamna Mocanu să răspundă. Da. Închideți, vă rog, microfonul în față. Da. Măsurător de oxid de azot se realizează la toate stațiile. Cel mai probabil ceea ce ați sesizat dumneavoastră, 81 din 107, au fost din cauza faptului că acele echipamente, diferența de la 107 la 81, anul trecut nu au funcționat. Știm foarte bine că am avut o întârziere în derularea contractului de reparații și de întreținere. Asta înseamnă că la acest moment și raportarea pe care noi am făcut-o pentru anul 2019, am făcut raportarea la 30 septembrie, s-a realizat doar pentru acele stații unde captura de date a îndeplinit cerințele din directivă. Deci să înțeleg că a fost o problemă de mentenanță, da? A fost o problemă de captură de date. Cauzată de o... Captura de date poate fi, să spunem, cauzată de lipsa reparațiilor, lipsa unui contract de întreținere, lipsa consumabilelor sau defecțiunea echipamentului, calibrarea sau necalibrarea echipamentului. Deci sunt mai multe cauze. Eu nu pot să vă spun acum pe din afară exact care au fost cauzele, dar de principiu astea au fost motivele pentru care nu avem date la toate cele 107 stații. Și de ce nu putem asigura mentenanța la toate stațiile? Am asigurat-o începând de anul acesta. S-a deblocat contractul de reparații și întreținere. Ca dovadă, de la 1 septembrie funcționează toate stațiile în parametri optimi. Și pentru anul trecut? Și pentru anul trecut v-am răspuns. Am raportat datele așa cum le-am avut și pentru care am avut captură de date. Păi da, dar ați avut probleme la unele stații, așa ați spus. Exact, Ramona. Care parte mi-ai înțeles-o? Anul trecut au fost un cumul de factori de mentenanță, de sufinanțare sau de alte deficiențe tehnice care au făcut ca numărul de stații care să preleveze acest compus au fost mai puține. Bun, dar asta întrebam. De ce ne-am confruntat cu aceste probleme de mentenanță? Vrei să-ți răspund din nou care a fost cumulul de factori, mentenanță, sufinanțare sau alți indicatori tehnici? Bine. Ok. Ok. Vă rog, ultima întrebare. Aș vrea să revin eu asupra acelor stații nefuncționale, pentru că ne spunea doamna puțin mai devreme că, de exemplu, la stația B2, de acolo de unde lipseau date, nu fusese calculat indiciile, dar ca să vorbim cum v-a aplicat. Iată, spre exemplu, pentru stația B2, nici ieri, nici astăzi nu au fost trimise date, asta spune platforma calitatea.ro, nu au fost trimise date, nici pentru stația numărul 2 din Vaslui, din ce văd aici aceeași situație. Și vreau să vă întreb tocmai în acest context, dacă, nu știu, considerați că este o problemă, că sunt în momentul de față în care semnăm un contract pentru un nou sistem, dacă sunt niște probleme care nu cumva au rămas de cam multă vreme nerezolvate cu vechiul sistem. Deci dați-mi voie. Nu aș vrea să amestecăm cele două chestiuni. La câteva conferințe anterioare la care nu ați reușit cât că să ajungeți, am menționat faptul că avem finanțare de la Minister și de la Administrația Fondului pentru Mediu pentru a remedia toate aceste deficiențe sau acest cumul de factori care au făcut ca în anii precedenți să nu avem date așa cum ne-am fi dorit și noi. Iar acest lucru a fost rezolvat cu finanțare din Ministerul Mediului, Agriculturii și Pădurilor, prin Administrația Fondului pentru Mediu și o parte de finanțare europeană. Asta ca să închidem acest capitol. Iar astăzi am rezolvat acea problemă. Suntem astăzi cu el în implementare, cu finanțare, cu proiect, cu tot. Dar și astăzi mai avem un al doilea contract de finanțare prin care vrem să ducem la alt nivel tot ceea ce înseamnă rețea națională privind monitorizarea calității aerului.
Mă scuzați, acum am nevoie de precizare. Că deja, dacă am intrat în astfel de detalii, așa de multe și mici. Totuși, prin AFM, de când eram eu mică, s-au dat 10 milioane de lei pentru funcționarea sistemului rețelei de calitate a aerului. Pe site-ul AFM-ului nu figurează niciun fel de dată privind cheltuirile acelor bani, o bucățică, toți, deloc, nimic. Banii aceia nu au fost folosiți niciodată pentru ca să funcționeze sistemul de calitate a aerului? Ca să nu mai spun că s-aude că intenționat statul român nu a făcut să nu funcționeze unele stații ca să nu aibă probleme de calitate a aerului, care oricum ne-a dus la o decizie a Curții de Justiție a Uniunii Europene. Mulțumesc! Eu și ca ministru actual și evident ca cetățean dezaprob total această teorie cum că statul român în mod intenționat ar putea să omită sau să financeze o rețea cum că n-am vrea la, dacă la un moment dat nivelul poluării ar fi mai mare decât am vrea noi să afle opinia publică. Fals. Ministerul Mediului, Apelor și Pădurilor au uzat de toate pârghilii necesare sau pe care le avea la dispoziție, apelând la fonduri guvernamentale sau fonduri europene, tocmai pentru a-și dezvolta o rețea națională privind calitatea lui cât se poate de bună la standarde europene. Bun, doamna director Mocanu, vă rog să-i răspundeți punctual colegului de la Observator Antena 1 legat de stația din București, din Vaslui. Okay. Deci stația București 2 la care faceți referire are 3 analizoare. Ieri și astăzi, unul dintre analizoare, monoxidul de carbon, un analizor, figurează că nu are date. Nu știu să vă spun acum pe din afară că nu am apucat să mă uit, dar probabil are o problemă analizorul de calibrare, de interferențe. Urmează ca colegii de la Agenția Locală București să valideze sau să invalideze și să repună în funcțiune aceste date. Nu este acest analizor. În ceea ce privește stația de la Vaslui 2, ea va fi pusă în funcțiune. Ea, în acest moment nu este în rețea, este doar cu datele și cu numele. Este o stație, să spunem, atipică. Ea nu face parte din rețeaua națională de monitorizare a calității aerului. Este achiziționată de ceva vreme de Agenția pentru Protecția Mediului Vaslui. Este încă în perioada de sustenabilitate, motiv pentru care Ministerul Mediului, în calitate de administrator al rețelei naționale de monitorizare, nu poate prelua întreținerea, reparația, întreținerea și introducerea acestei stații de monitorizare de la Vaslui. În momentul în care se va finaliza această perioadă de sustenabilitate, care înseamnă probabil sfârșitul anului acesta, dacă mi-aduc eu bine aminte, o să integrăm și stația Vaslui 2 în rețea. Dacă îmi permiteți, știți că pe parcursul acestui an am încercat ca ministru să purtăm un dialog cât se poate de civilizat și constructiv și cu reprezentanții mass media și cu toți cei care sunt astăzi interesați de rezolvarea problemelor de mediu cu care se confruntă țara noastră. Ne-am întâlnit inclusiv cu administratorii rețelor independente de senzori. Pentru ceea ce nu s-a făcut în ultimii ani în România în ceea ce privește calitatea aerului sau monitorizarea acestuia, cred că ar trebui să vă răspundă cei care au condus acest minister. Eu personal, mulțumindu-le colegilor cu care am făcut echipă în acest an, și evident cu sprijinul Ministerului Fondurilor Europene și evident ca reprezentant al Guvernului, aș vrea să vă spun că la finalul acestui an rămân niște finanțări foarte importante pe care statul român le face pentru rezolvarea acestei probleme. Și aici aș vrea să menționez acești 81 de milioane de lei, din care 74 de milioane de lei sunt finanțare europeană nerambursabilă. De asemenea, aș vrea să fac referire la cei 3,1 milioane de euro, din care 2,1 milioane de euro sunt din administrația Fondului pentru Mediu, cu care reușim să rezolvăm toate aceste deficiențe pe care și eu, și dumneavoastră, și mai ales românii le-au constatat și le-au semnalat în acest an să fie rezolvate. Aș vrea să vă spun că la finalul acestui an de mandat rămân 60 de stații noi introduse
în rețeaua pe lângă cele 148 și acestea, evident, să fie funcționale, o rețea de 50 de senzori pentru municipiul București, plus cele 24 de analizoare pentru PM10 și PM2,5, un sistem de prognoză a calității aerului la nivel național, plus o bază națională de emisii și, evident, multe alte lucruri care și cei care vor veni să conducă acest minister, dar mai ales autoritățile publice locale, vor putea să implementeze măsuri verzi pentru a proteja și, evident, a avea grijă de sănătatea românilor. Vă mulțumesc! Vă mulțumim tuturor!